Doamnelor și domnilor, uitați un magician incredibil. Ia. Uitați cum se ridică această... magie. Uitați cum această bară de metal se va mișca în stânga și în dreapta fără nici o mișcare. Dar și mai aproape, să nu spuneți că e trucaj. Uitați, doamnelor și domnilor, pe masă. Pe masă. Uitați cum să plimbă bara în stânga și în dreapta. Ia dai mă în stânga și în dreapta. Incredibil, doamnelor și domnilor. Nici mie nu vine să cred. Nici mie.